Căutăm litera Q. Hai. Aici. Bravo, mami. Și asta ce literă este? Bravo, mami. Și litera B unde este? B de la balon. Bravo, mami. Și litera O unde este? Caiudo. O. Bravo, mami. Și litera Z de la? Depă. Bravo, unde este? Caiudo. O cauți? Bravo. Hai. Bravo, mami. Și litera C de la? Până. Cangur. Unde este litera C? Ce literă e asta? P. Bravo. Și asta? I. E. I. E, bravo. Aici. Ce e acolo? Litera? C. C. Bravo, mami. Caiudo. Caută litera M. M de la? Mamut. Bravo. De la măimuță. Aici. Bravo, mami. Și asta este litera? Tiu. Nu, mami. I. Ai, mami, bravo. De la leu. Bravo, mami. Bravo. Păpa.